o parte și accelerează. Niște dele așa și să nu le răstoarne, că și eu era să mă răstoarne acolo. Vedeți. Și eu am dat în dele acolo. Să stăteau ei aici mai aproape, că acolo de ulme dele. Anda! Hai zice așa, că toți atunci... Că acolo sunt tot urme, știi, de tractor. Și am dat și eu în el, era să mă liniște toate din parte. Hai că după data eu. Eu i-am dat drumul și acolo cu tătiliștea, că obiți în măstacă. Aici ajungea cu motorul pe Aici, cinează! Da, cinează, cinează! Așa! Bine, tot, bine! Așa! Bine, Mă te vezi prin gas. dă-te pe mijloc! Dă de aici! Să faci, așa, așa, așa! Da, dă-i tană, dă-i și ține-l virat! Stânga mult! Dă-i, Doamne! Nu înceta mâna! Gata! Mai bei un par de vin, mă? Dacă vreți voi, da. Eu beau.